se încheie o nouă zi profesională din viața mea. Afară plouă, chiar tună, însă în suflet am foarte mult recunoștință și bucurie față de oamenii care vin în cabinet. Mă simt onorată, mă simt extraordinar să mi se permită să intru în sufletul și în lumea acestor oameni, iar acolo, așa cum pot și cum știu, să ajut. Este un sentiment extraordinar și îmi doresc să-l împărtășesc cu voi. Sunt un pic obosită, beau apă să mă hidratez și închei această seară în acest ton emoțional. Vă îmbrățișez, aveți o seară frumoasă.